Bună tuturor și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. După excursia de ieri de la Toronto, care a fost mai mult decât o reușită, a fost experiența vieții mele, aș putea să spun, de până acum, astăzi o să plecăm la Niagara Falls, la cascada Niagara, cea de care toată lumea a auzit și despre care toți am învățat la lecțiile de geografie. O să facem o excursie de data asta, nu de o zi, ci de 3 zile. Astăzi este miercuri, joi și vineri. Și o să filmez în continuare și acolo. Vremea este minunată, nu este foarte cald. Vreau să vă spun că una din experiențele pe care le-am încercat aici în Canada este umiditatea foarte, foarte mare, de care auzisem, dar pe care eu până acum nu am simțit-o. Într-o zi erau 29 de grade, se simțeau ca 37 de grade și parcă eram într-o saună. Așa ceva nu am mai experimentat până acum. A fost totuși interesant, dar astăzi vremea este minunată, este răcoros afară, adică este temperatura în jur de 20 de grade. O să plecăm în jumătate de oră, o oră maxim și o să vă iau cu mine peste tot. Dacă vă interesează acest tip de filmuleț, vlog de călătorie, vă invit cu drag să urmăriți în continuare. Prima impresie pe care am avut-o când am intrat în Niagara, în orașul Niagara, a fost că am ajuns într-un mic Las Vegas. Strada pe care suntem și care este chiar centru comercial al orășelului este în pantă, de fapt se și numește Clifton Hill, este un delușor care coboară înspre cascadă și este plină de tot felul de atracții, cu locuri în care te poți juca, în care muzica merge de dimineața până noaptea. Uite, și castelul lui Dracula, evident, nu putea să lipsească, în care luminile sunt aprinse non-stop și strălucesc în toate culorile curcubeului. Poți să intri la tot felul de spectacole, poți să participi la show-uri, poți să mergi să ți se citească viitorul, să afli ce viitor ți se pregătește, poți să mergi cu trenulețul groazei, să intri în canalul groazei sau în orice altceva al groazei, sau pur și simplu poți să te amesteci între milioanele de turiști cu care Niagara se laudă că îi trec pragul în fiecare an. Drumul ăsta care duce de aici, așa, merge către Statele Unite. Ăsta este podul care face legătura dintre Canada și Statele Unite. Podul peste cascada Niagara, mă rog, unde se varsă cascada Niagara. Suntem atât de departe, atât de aproape și totuși atât de departe de America. Iar acolo unde se văd dreptunghiurile acelea roșii, acolo, chiar acolo sunt punctele de control vamal, punctele de trecere a frontierei, unde se face chiar controlul. Și în partea asta este cascada. Cascada împărțită în două, între cele două state, împărțită și din punct de vedere turistic și din punct de vedere al resurselor energetice. De aici se cumpără biletele, există mai multe tipuri de pasuri. Noi am luat un pas care este valabil 2 zile, include 4 atracții, dintre care, evident, vaporașul și accesul la autobuz în oraș și a costat $65. Cea mai așteptată experiență este plimbarea cu vaporul, chiar acolo jos unde se revarsă cascada. Am primit niște pelerine roșii care să ne apere de ploaie și ne îmbarcăm pe vaporaș. Vreau să vă spun că în partea canadiană se primesc pelerine roșii, iar cei care vizitează cascada de pe partea americană primesc pelerine albastre și, evident, vapoarele sunt diferite. Cascada s-a format pe râul Niagara, care izvorăște din lacul Erie și se varsă în lacul Ontario.
Ce vedeți aici în spate este o fostă hidrocentrală care a funcționat aproape 100 de ani și a produs energie pentru întreaga regiune. Mi se pare că acum este ceva muzeu legat de hidrocentrale. E atâta apă în jur că nu mai știu unde începe și unde se termină cascada, râul, cerul, norii. Cu pelerine, fără pelerine, toți suntem flioașcă, leoarcă, nu știu ce ne-am fi făcut fără ele. Eu cred că iarna este absolut imposibil să vii aici. De fapt, nici nu cred că se fac iarna excursii. Dar acum este un spectacol de o măreție, nu se poate descrie în cuvinte. După ce ne-am dat jos de pe vapor, am ieșit prin nelipsitul magazin de suveniruri, unde frunza de arțar, care este simbolul Canadei, se regăsește pe absolut orice, începând de la bijuterii până la haine, șepi, șosete, pe absolut orice regăsești frunza de arțar. Am venit acum să luăm autobuzul ca să mergem la a doua atracție pentru care avem bilet. Iar chiar aici, în spatele nostru, vedeți ce frumos se vede cascada, este chiar în mijlocul orașului. De fapt, orașul este construit în jurul cascadei. Atracția de care vă spuneam este o plimbare pe malul râului Niagara, acolo unde acesta se îngustează foarte, foarte mult și devine aproape violent, aș putea să spun. Se coboară prin acest tunel, apoi se ia liftul și se ajunge la nivelul apei fără niciun fel de problemă. Ceea ce se află pe partea dreaptă a râului, acolo unde este peretele acela de stâncă aproape vertical, este o altă țară. Acolo sunt Statele Unite și mai exact este statul New York. Nu orașul New York, ci statul New York. O graniță mai sigură decât asta nu are cum să existe. Pe lângă că apa este foarte adâncă, dar acum nu contează chiar că are 2 metri sau 50 de metri, tot aia e, are o viteză de curgere de aproape 50 de km pe oră, deci este absolut imposibil de trecut în not acest râu. Cel puțin eu așa cred. Ioana și Statele Unite. Sau Spatele Unite. Ați văzut, din loc în loc sunt puse anunțuri cu informații interesante despre acest loc. Locul acesta, cheile Niagare, pentru că practic sunt niște chei, m-a impresionat extraordinar de mult. Într-un fel pot să spun că m-a impresionat chiar mai mult decât cascada în sine. Mi se pare că această țară este absolut încântătoare și are niște locuri extraordinare și abia aștept să văd mai mult din Canada. Dar până una alta s-a făcut seară, așa că ne-am întors în micul nostru loc de pierzanie, adică la jocuri. Am intrat și într-un magazin Harley Davidson. Ca o ciudățenie, vreau să vă spun că în Canada, deși am văzut foarte mulți motocicliști, nu am văzut nicio motocicletă altă marcă decât Harley. Toate motocicletele pe care le-am văzut erau Harley Davidson. Băiatul ăsta face aici un fel de caramele. Da, caramele sunt. În orice caz le-am gustat și sunt foarte, foarte bune.
Normal, după cum arată, nici nu puteau să fie altfel. Iar seara s-a încheiat cu spectacolul de lumini proiectat pe cascada Niagara, pe cele două cascade. Există și un foc de artificii în fiecare seară, pe care însă n-am mai apucat să-l filmez.